Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Camera era tăcută, se auzea doar zumzetul blând al monitorului care marca ritmul inimii lui Halil Ibrahim. După săptămâni de luptă cu o boală complicată, actorul începea să dea semne de ameliorare. Alături de el, mereu fermă, era Slatirkoglu, cu ochii strălucitori și un zâmbet reținut, care nu putea să-i ascunde emoția. Așteptase momentul potrivit pentru a-i spune ce ardea în el de zile întregi. Și în cele din urmă, când a simțit că sufletul ei era pregătit, i-a luat mâna și i-a șoptit la ureche un adevăr care le va schimba viața. Halil Ibrahim nu a reacționat instantaneu. Ochii lui o priveau cu uimire, de parcă urechile lui încă procesau ceea ce tocmai auziseră. Vestea a rămas un aer timp de secunde nesfârșite, până când înțelegerea s-a instalat pe fața lui. Un amestec de neîncredere, tandrețe și emoție îi revărsa expresia. Lacrimile, pe care refuzase atât de mult să le verse în timpul procesului de boală, au început să-i curgă liber pe obrajii. Nu erau lacrimi de durere, ci de o fericire atât de intensă încât abia o puteam ține. Slatirkoglu și-a strâns mâna strâns, s-a mutat în adâncul ființei ei. Nu și-a imaginat niciodată că acel anunț, atât de dorit și așteptat, va veni într-un context atât de delicat. Dar știam și că era momentul cel mai bun pentru a aduce speranță, pentru a ilumina camera de spital cu ceva mai puternic decât orice medicament. Halil Ibrahim avea nevoie de încă un motiv pentru a lupta, o motivație care să-l scoată din întuneric și să-l propulseze spre viață. Și acum aveau să fie părinți. Tăcerea care s-a format între ei nu era incomodă, ci plină de sens. Privirile vorbeau mai tare decât cuvintele, gesturile erau mai elocvente decât orice discurs. Halil Ibrahim, cu vocea tremurândă, abia putea spune, într-adevăr, în timp ce își acoperi fața cu ambele mâini. Slatirkoglu a dat din cap, lacrimile curgându-i de asemenea pe față și zâmbetul ei luminând camera ca soarele după o furtună. A fost un moment pe care niciunul dintre noi nu l-ar fi uitat vreodată. Vestea bebelușului a devenit punctul de cotitură în recuperarea lui Halil Ibrahim. De parcă ar fi fost aprinsă o scânteie în interiorul lui, energia lui a început să se reînnoiască. Echipa medicală a observat modificările aproape imediat. Semnele lui vitale se stabilizau, starea lui era diferită, iar privirea avea acum o direcție clară. Nu mai era vorba doar de supraviețuire, ci de trăire. Trăiește pentru a întâlni acea ființă mică care era pe drum și care, fără să se fi născut încă, își transformase deja viața. În zilele următoare, Slatirkoglu nu l-a părăsit nici măcar o secundă. Prima a vorbit la ureche, i-a spus cum și-a imaginat camera copilului, hainele pe care dorea să le cumpere, chiar și numele la care se gândise. Halil Ibrahim a ascultat cu devotament, fiecare cuvânt pătrunzându-i în suflet ca o mângâiere. S-a simțit profund recunoscător pentru viață, pentru Slatirkoglu, pentru acest miracol neașteptat care sosise exact când avea cea mai mare nevoie. Dragostea pe care o simțea pentru ea se înmulțea cu fiecare clipă. Familia și prietenii apropiați au primit vestea cu un amestec de surpriză și fericire. Nimeni nu se aștepta, dar toată lumea a fost de acord că a fost un dar al destinului. Povestea lui Halil Ibrahim și Slatirkoglu, deja marcată de afecțiunea profundă pe care o împărtășeau, a căpătat acum o nouă dimensiune. Se născuse o speranță care nu numai că le-a atins viața, ci și pe cea a celor din jur. Fiecare mesaj de sprijin și binecuvântare a întărit ideea că, chiar și în cele mai dificile momente, viața poate deschide o ușă. Halil Ibrahim a început să vorbească despre viitor cu un entuziasm reînnoit. 50 a rugat pe Slatirkoglu să-i spună cum se simte, dacă are pofte, dacă visează la copil. S-a simțit implicată, chiar și din pat, în fiecare pas al acelei sarcini.
deși puterea lui era încă limitată, mintea lui era activă, plănuiește, imagina. Am vrut să fiu un tată prezent, protector, dedicat. Și acea viziune l-a împins în fiecare zi să se ridice, să-și revină mai repede, să revină la viață. Zlatirkoglu, la rândul ei, a trăit un roller coaster de emoții. Îi era frică, desigur, de sarcină, de sănătatea lui Halil Ibrahim, de incertitudinea zilei de mâine. Dar am simțit și o forță interioară pe care nu o mai experimentasem niciodată. Știa că trebuie să fie puternic pentru ei trei, că dragostea lui trebuie să-i susțină în această etapă foarte delicată. Și în acea dragoste și-a găsit tot curajul necesar pentru a merge înainte. Și-a promis că va avea grijă de micuțul ei și, de asemenea, de Halil Ibrahim, orice ar fi. Ziua în care Halil Ibrahim a putut să facă din nou primii pași a fost una dintre cele mai emoționante. Sprijinit de medici și cu Zlatirkoglu alături, a făcut fiecare pas de parcă ar fi mers spre o nouă destinație. Lacrimile au venit din nou, dar de data aceasta au fost împărtășite de toți cei din cameră. Zlatirkoglu l-a îmbrățișat Andru și i-a șoptit la ureche: "Copilul nostru va avea cel mai bun tată din lume." Iar Halil Ibrahim, cu vocea ruptă de emoție, a răspuns: "Și cea mai curajoasă mamă." Recuperarea fizică a lui Halil Ibrahim a progresat mână în mână cu o transformare emoțională. Nu mai era doar actorul iubit de mii, omul puternic care și-a înfruntat provocările cu putere. Acum era și un viitor tată, un bărbat care redescoperase frumusețea vieții în forma ei cea mai pură. Și toate mulțumirii lui Zlatirkoglu, care știuse să aștepte momentul potrivit pentru a-i oferi cea mai frumoasă veste pe care o putea primi. Pe măsură ce zilele treceau, cuplul a început să construiască o nouă poveste pe baze mai solide ca niciodată. Nu numai că aveau dragoste, ci și un scop comun, o iluzie care îi va însoți pentru totdeauna. Fiecare bătaie a inimii acelui copil era o promisiune. De viață, de speranță, de noi începuturi. Halil Ibrahim, cu ochii încă umeți de emoție, știa că nimic nu va mai fi la fel. Și în adâncul sufletului acesta a fost cel mai frumos lucru dintre toate. Pascali.